Salut și bine v-am găsit la primul meu video pe acest canal, da? Treci pe Metin 2 TBX, server 2. Am făcut eu off camera înainte să filmez level 23 și mă scuzați că tușesc, dar sunt un pic răcit. Ok, n-are rost să vă prezint negustoriu pentru că majoritatea cred că știți serverul, așa că na. El am o pică carduri, ok, trebuie să strângeți 24 ca să faceți un set. Există alchimie, șarfe, lican. Ok, la început primiți un costum albastru care vă oferă un KPV, iteme bonusate de nivel 1 și un pet Phoenix de foc care vă dă 20 de animale și un K500 PV. Face cercuri, văd că mi-am luat eu aici în FMS. Da, mi-a prins pe acum de 25 când l-am luat. Oricum am avut banda de adaugă deocamdată atunci când l-am cumpărat. Așa, și nu știu, cred că facem 40 în episodul acesta. Da, avem sistemul de schimbare echipament, switchbot, sistemul de onoare, adun automat, noapte și zi, ok. Când faceți nivel 5 o să vă arate body sau mental, eu am ales body și o să vă dea direct puncte decât să vă duceți voi la învățători și să vă luați skill-uri, este mai ușor. Așa, aici când dați la STR pe plus, aveți 86, da? Cum am eu de exemplu, băgați 86 cu 12, 98 și, am băgat 89 să-mi bag picioarele, 98 și o face direct, adică nu mai trebuie să dați voi click în continuu. Ok, este o grămadă de costume, sunt și personalizate. Vreau să fac o serie pe acest server pentru că este foarte frumos, nu știu, din partea mea. Adică pentru alții poate nu e, dar pentru mine este. Mai este cineva care bate, dar a făcut level 39. Ok, eu fac doar 30. Și o să schimb doar FMS-ul pentru că astea sunt perfect bonusate pentru PVM și n-are rost să le schimb. Am făcut și un set în acest video. Hai să sperăm că ne dă cărți bune, că să facem de exemplu 4, 5, 6, na. Care jucați TBX și ați făcut vreodată set card ok și știți să jucați, știți și voi. Ok, să-l bagi și pe acesta. Ok, event, start. Ok, hai să vedem, poate ne pică ceva bun. Nimic deocamdată, să-mi bag picioarele. Mamă, frate, ok. Un 7 dacă ar veni, ar fi extrem de bine. Mi-e frică, nu știu ce să fac. Asta e. 3, 4, 5 e bine. Asta 5, 6, 7 hai că e bine. N-am nimic. Ok. Arginte. Și ne-a picat. Habar n-am cum se numește. Cred că freză Crăciun. Habar n-am. Ok, hai să mai batem. Am făcut 30 deja, ok. Am chemat sau? Am chemat, ok. Cred că o să schimb doar la banoși, cred. Dar până o să prind așa, cred că asta așa, deocamdată. Și vreau să evoluez contul, să fie cât mai bun. Oricum, sper să mă aud bine, să se vadă bine, pentru că cred că e a 7-a sau 8-a oară când încerc să filmez și, nu exagerez deloc, dar chiar așa s-a întâmplat. Ok. De aici nu știu cum, dacă bag unul, nu crește cu 1, cred că atât e maxim. Ok, hai să mai, nu, haideți să mergem în map 1, să ne luăm niște schimbări, să băgăm pe acum bag peste 35 pentru că nu trebuie 40-50. Ok. What the fuck, mi-a lăguit acolo un pic, dar nu mi-a lăguit, a stat așa. Alberto. Ok. Hai să luăm
Așa, sper să-mi intre. Ia cât costă pietrele, că am uitat. Nu mai mers de mult. Aici la Seon Hae. Magazin diverse. Ok. Parcă a intrat din prima, din câte știu. Că ia să-mi iau și eschivă. Nu știu, am pus așa o piatră random. Ok. Așa, oare vă întrebați ce este ăsta pe DC-uri, dacă nu jucați TBX, dar cred că toți jucați TBX, vă duceți la magazin cu puncte, magazin, pardon, vă duceți la magazin cu puncte și aici aveți, de exemplu cu 250 din acestea, vă luați lingoul de aur, adică de 500 cap. Așa, și mai multe, cercel de tigru, cercel de fapt. Os de dragon, sigiliu predator, sigiliu de mistreț, acadea, inel bucurie, pinel experiență și multe altele cu fără dragon. Ok. La VIP, de exemplu, dacă donați, puteți să donați 50 de lei și vă dă VIP. În ce conclude, adică obiectul VIP care vă oferă puncte de grad până când faceți cavaler, puteți schimba rasa odată la o lună. Ok, vă oferă un sihastru VIP care, din câte știu, dă 3 KPV, 10 semion și 5 critică. Nu știu sigur, că nu mă uit acum pe internet. Spun din câte știu. Ok, obiectul VIP mă mai dă skill-uri pe direct, adică S pe serverul acesta. Și nu știu, nu mai știu ce vă dă. Cam atâta. Ok, haideți să mergem în Valea Orcilor. De asta să schimbăm un pic. Hai să pun 30, nu 35. Și sunt foarte mulți playeri buni pe acest server, pentru că asta spun 35. Pentru că joacă de mult timp. De exemplu, acesta este costum personalizat. Da, și ați văzut că mai spun unii helper că, virgulă, cumpără costum scandal, adică personalizat. Ok, este foarte șmecher serverul, nu știu, pentru mine este foarte frumos. Ok, și numai serverul acesta o să joc pentru că, nu. De ce am primit chestiile astea? Mie îmi pică carte comandant. Și când aruncați puteți să dați șterge, adică, de exemplu, cartea comandată, din câte știu, nu pot să arunc pe unele metine. Și pe asta. Șterge, asta n-am ce cu el. Nu știu, 35. Ok, acesta este Sihastro VIP. Vi-l dă pe albastru, cred că ăsta e, ăsta e. Mamă, tipul ăsta chiar mi-a dat un hit și nu m-a omorât, mă mir. Că văd că n-am deloc sabie pe mine. Nu am sabie deloc, mă mir. Ok. Aștept să-mi prindă pe aguba medie 35 sau peste 35. Cred că o să accent 40 și o să închid videoclipul pentru că nu vreau să mă lungesc extrem de mult pentru primul video. Da? Și vreau să fac o grămadă pe serverul ăsta, v-am spus, pentru că chiar merită. Și mă scuzați că tușesc în continuu și sunt răcit, v-am spus, cred. Așa. Mamă, nu mai am schimbări. Hai să cred. Lasă să bag un pic moștii pe sabie. Dacă nu dau bine cu asta, Mamă, de-abia dă asta, frate. Îmi dă-te 4 sau 5 săgeți și abia mă omorâ. Parcă îmi dădea un cap. Da.
îmi dă un parcă așa văzui pe săgeată. Așa, hai să vedem, băgăm asta, mergem în Valea Sângură, în mijloc, ok. Ok, hai să băgăm aura, petul, asta când am deschis cuferele. Ok, hai să băgăm tot de pe aici. Mamă, de-abia vine calul, am uitat pe serverul ăsta. Ba, aici trebuie să... Până mi iau ăsta elixire, trebuie să bag licori. Mamă, nu mai vine calul ăla. Aș da de jos, da, de jos, că na. Că dau un K200. Pe 2, nu F2. Ok, da, cred că mă moară ăștia. Mă, pune-te. Ia, acum văd că dau mai puțin. Doar un K. Ce nu pot să fac așa ceva, ok. Da, calul ăla nu mai vine, în sfârșit. Ok, hai să batem metinul ăsta. Nu mamă. Nu am luat nici licor verde și violet. În fine. Ok. Da, să și chem un pic. Sper să fac mai repede level 40 ca să nu se lungească videoul, am spus. Adică nu vreau să fac mai mult de 15-20 de minute pentru primul video. Știu că putem să fac un video informativ, dar dacă mă merge să filmez Metin, de ce să nu filmez? Nu că nu mi-ar merge nici Counter, dar am zis să filmez pentru prima dată un joc mai slăbuț. Da, nu e slăbuț, dar na, cu grafică mai slăbuță decât un joc bun, adică cumpărat cu bani, cum e Counter-Strike Global Offensive sau alte jocuri cu grafică bună, cum e GTA sau, da. Ok, avem level 35. N-am luat asta, da. Ok, în episodul următor, nu știu, poate mă fac eu de niște iteme. Da, să-mi bag picioarele, frate, trebuie. Ok, noroc că am făcut biluța. Deci am... Ok, și da, ați văzut, am adunat automat cumva. Da. Ok, și mi-a dat pentru metinul de 45, 10 PTC-uri. Ok, o să luăm chestia, pentru că n-am nevoie. 37 din ăștia cât fac. Ok. N-am făcut nimic. Aproape level up. O să mai caut un metin. Aici mi s-a scăzut. Mi-a scăzut pentru că mi-am pus FMS-ul sau... nu, mi-a scăzut așa, lol. Ok. Eu bag numai 99 până când ajunge la maxim. Ok, mai că acum avem și aura și e mult mai bine. Acum se audă niște voci, este maică mea și nu mai știu cine pe acolo. I-am spus să tacă, dar na. Cred că am spus asta la început când creșteam, dar nu știu. Ok. Un K800, am ajuns la un K800, e șmecher. Ok, o să bag și-o pe Iureș. Deocamdată mă acces pe PVM, nu pe PVP. Ok, am făcut și Iureșul M, acum pe vârtejul sabiei. Nu-l pun acum. Eu bag numai 99, știu că am 2 și trebuie 41, da. Ok, am 38 nivel. Oricum o să fie un pic greu să ajung la level 120, dar na, poate o să ajung. Oricum, cred că o să ajung dacă joc în continuu, logic. Na. Stat așa. 39. Așa.
Și mă scuzați că tușez, am spus, sunt un pic răcit, dar n-am ce să fac. Ok, gata, level 40, am bătut și metinul. Ok, card colecție. Ok, astea au cardurile, poate fac un set acum, la sfârșit. Stați. Card, ticket, card. Ia, ticket. Ok, câte am 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11, 12, 13, 14, 17, 19, 21. Stai să mai bat mob, să mai bat câțiva mob ca să fac 24. Pentru că vreau să fac un set în videoul acesta. De fapt am mai făcut. Nu. Că când am încercat să filmez și nu știu ce nu mi-a ieșit bine atunci videoul. Ok. Oricum eu uit foarte repede ce fac la început, adică pentru că, fac multe alte chestii și uit până la urmă. Nu cred că pică nimic. Nu pică nimic. Am făcut și 10 KK, 20 de PTC-uri. Eu zic că e de ajuns pentru primul video, dar noi ne revedem data viitoare cu un nou episod. Pa, pa!